Vă salut, dragi acvariști, viitori aquascapers, sunt Flaviu. În episodul de astăzi vă voi prezenta, cum v-am obișnuit, 5 plante. Vor fi plante easy sau cel mult medium, dar în orice caz plante pe care le cresc fără adiție de dioxid de carbon. Sunt de ceva timp la mine în acvariu și au crescut în felul acesta. O să vă povestesc cum se înmulțesc, ce necesități au și așa mai departe, toate datele despre ele, tot ce trebuie să știți despre ele. Vă voi lăsa denumirile și în descriere și puteți să achiziționați de la endler.ro cu transport gratuit plante de la Tropica dacă urmați instrucțiunile din descriere și folosiți linkurile de afiliat pe care vi le las și codul de reducere. Hygrophila corimbosa siamesis 53B este o varietate de la Tropica, puțin diferită față de celelalte Hygrophila corimbosa care îs pe piață. Aspectul ei emers sau submers nu diferă, deci cam la fel arată și emers și submers. E foarte ușor de propagat, pur și simplu tăiați tija principală și vedeți că ea deja are o sumedenie de pui care vor rămâne practic atașați la substrat, iar vârful își va dezvolta în rădăcini. Ok, și acum a venit și rândul unei plante colorate, Hygrophila pinnatifida, o plantă pe care cei care mă urmăriți știți că o folosesc foarte mult. Acesta este un vârf, când am vrut să o scot s-a rupt, dar ea, dacă o introducem așa în acvariu, va crește, își va dezvolta rădăcini, chiar dacă e un vârf amărât. Se face roșiatică la lumină intensă și dacă îi reducem aportul de azot. Cred că și CO2 ajută, sunt unele specii de plante pe care CO2 le face să fie mai colorate și specii care, dacă sistăm adiția de CO2, devin mai colorate prin stres. Hygrophila pinnatifida, nu știu cum funcționează, s-ar putea să se streseze și să se facă mai colorată, dar eu am dimat foarte mult și lumina. Ea se înmulțește dând pui laterali, foarte mulți pui laterali, pe care apoi îi putem detașa. Ei practic încearcă, fiind o plantă semi-epifită, adică ea poate fi crescută și pe decor și introdusă în substrat. Ea se agață, puii laterali se agață de tot ce prind, de alte plante, de decor, de tot ce prind și periodic trebuie să-i detașăm. Vedeți, aici a fost un pui, aici a fost alt pui. E foarte simplu de propagat, poate crește fără adiție de CO2 în acvariu, la mine a stat așa mai bine de o lună, însă uneori fără dioxid de carbon moare. Am încercat la unii clienți în acvarii în care condițiile nu erau foarte grozave, nici celelalte condiții și nu aveau nici dioxid de carbon și nu prea am avut succes, dar se poate. Deci dacă deja este adaptată sau poate o plantez cumva la suprafața apei, să aibă câteva frunze emers și să-și ia puțin dioxid de carbon, se poate și fără CO2, deci de aceea am pus-o în această categorie a plantelor care merg fără adiție de CO2, însă opțional. Așa arată când vine de la fermă, crescută în gel, destul de asemănătoare și cu planta din acvariu, doar că de talie mai mică. Sau o puteți găsi și la pot din acesta obișnuit cu vată și la pot din acesta, dar cu creștere emersă, arată efectiv ca o roșie de grădină, complet diferită este planta. Odată am lăsat-o să-mi iasă afară din acvariu și a crescut cam 50 de cm deasupra acvariului până când a ajuns la lampă. După aceea m-am îndurat și am tăiat-o, am scos-o. Următoarea specie pe care o prezentăm, Ludwigia peruensis. Pe etichetă scrie Ludwigia glandulosa, dar este vorba de Ludwigia peruensis, așa e termenul corect. Glandulosa are frunza perfect rotundă, este o plantă roșie, tot o Ludwigia, seamănă, dar nu este aceasta, aceasta este peruensis. Vedeți că ea are frunzele alungite, ovale. Când este crescută
sub apă, distanța internodală scade mult și frunza devine și mai alungită și mai mov, capătă complet altă culoare. Acum dacă vedeți, tulpinele sunt foarte moi, nu sunt rigide, se pot îndoi foarte ușor. Așa este planta crescută emers. Odată ce ea crește submers, își schimbă foarte mult aspectul și caracteristicile. O voi pune deoparte să vă arăt și un fir de plantă crescută submers. Vedeți, așa arată. Aceasta nu mai putem să îndoim tija la ea, puțin se mai îndoaie pentru că și ea a fost tot emersă, doar de câtva timp este la mine. Însă, vedeți, distanța internodală este mai mică. Capătă o tendință mov. Eu nu am avut foarte multă lumină în acvariu, dar o să vă las o poză cu ea să vedeți cam ce potențial are. Nu tot timpul este mov, de obicei are așa, este roșie și doar o tentă mov. Tija este foarte casantă, deci atenție mare când o plantați, să nu o îndoiți că se rupe foarte ușor odată adaptată la condițiile submerse, deci odată crescută sub apă. Se propagă ca orice altă plantă stem prin tăiere la nivelul dorit, o voi tăia aici așa demonstrativ. Asta rămâne în substrat, baza. Aici vor apare 2 pui. Din vârf tăiem, să zicem, 2 frunze ca să o putem planta mai ușor și plantăm vârful. Posibil să nu aibă rădăcini. Acum, din coincidență, vârful acesta are rădăcini, dar dacă nu avea rădăcini, tăiam 2-3 frunze și o introduceam așa pur și simplu în substrat și își făcea ea rădăcini în timp. Ca și orice altă plantă stem. Bună, Ludwigia peruensis, o plantă foarte dragă mie pe care am popularizat-o mult acum câțiva ani și multă lume a început să o iubească după ce i-am făcut un pic reclamă, să zic așa, având multe acvarii cu ea în care arăta foarte bine, multă lume a vrut să o aibă la rândul lor. Ok, o voi pune și pe ea deoparte. Urmează să vă prezint una dintre variantele pentru gazon dacă nu avem dioxid de carbon. Marsilea crenata este o plantă de gazon, are frunza mai mică decât sora ei Marsilea hirsuta. Se înmulțește dând pui în lateral în toate direcțiile. Când este foarte mult, scoatem afară și o rărim. Nu prea diferă aspectul când este crescută emers sau când este crescută în gel cu aspectul pe care îl are atunci când este în acvariu, așa că nu voi insista, nu prea sunt diferențe. Putem face un gazon cu ea, însă va dura o veșnicie dacă nu avem dioxid de carbon în acvariu, însă este una dintre cele 2 opțiuni pe care le avem. O să discut și de cealaltă opțiune pe care o avem ca și gazon. Marsilea crenata și Marsilea hirsuta, amândouă sunt poate cea mai ușoară opțiune, doar că nu va trebui fie să plantăm multă de la început pentru că se înmulțește greu, fie să avem răbdare de câteva luni bune de zile. Voi continua cu Limnophila aquatica. Planta aceasta puțin este deteriorată, ea este de vreo 3 săptămâni de când am plantat acvariul olandez de la sedioendler.ro, deci comandată de foarte mult timp și s-a deteriorat. Dar dacă aș planta-o mâine în acvariu, ea ar crește, s-ar dezvolta foarte bine. Vă arăt vreo 2 fire care îs mai ok. Haide, Ștefi, te rog și urmărește-mă. Vedeți, vă arăt aceste 2 fire care cum arată când crește emers. Este destul de rară, nu este așa de mare. Lungimea frunzei nu este așa de mare, vedeți forma.
o să vedeți că diferă foarte, foarte mult față de planta crescută sub mers. Și odată adaptată la condițiile de submers arată complet diferit. E deteriorată din cauza că a stat îngăleată timp de 3 săptămâni, dar totuși încă se prezintă bine după 3 săptămâni. O pun înapoi îngăleată. Cam așa arată când este crescută sub emers. Iar când este crescută sub mers, o să vă arăt două varietăți, două variante diferite. Aceasta este Limnophila aquatica clasică, crescută sub mers. Nu mai are nicio frunză emers, deci toate sunt submerse. Are o tulpină groasă, viguroasă, rădăcină solidă și dacă crește fără adiție de CO2 și asta se face destul de deasă cu o distanță internodală mică, e o splendoare. La mine în acvariu nici nu fertilizez, nu prea mai schimbat apa, nu arată foarte bine, vedeți, are o tentă gălbuie, maronie, smurdare frunzele, dar este o plantă extraordinar de frumoasă pe care vi-o recomand cu căldură să o încercați. Iar varianta ei mini nu diferă foarte mult, atâta că are circumferința ceva mai mică și ea este ușoară. Amândouă au fost mai lungi, astea sunt vârfuri, le-am tăiat pentru că le-am luat de la una mică cu vreo 3 săptămâni și chiar și fără CO2 deja și-au dublat în 3 săptămâni lungimea. Le-am tăiat, astea sunt vârfurile și vedeți cât de frumos a făcut rădăcini cele două vârfuri. Dacă sunt plantate des, arată spectaculos în acvariu, cresc rapid, deci le veți pune pe fundal, vă ajută și cu nutrienții din apă să nu se acumuleze, sunt foarte bune pentru acvariile noi, e o plantă super, super interesantă, vă recomand cu căldură. O pun și pe ea deoparte. Dacă nu știți despre giveaway-ul lunii aprilie, verificați regulamentul din descriere. O să vă las și video cu regulamentul ca să-l consultați dacă doriți. Nu ezitați, înscrieți-vă. Puteți câștiga unul dintre cele 7 pachete de plante. Vă aștept!